scris primăria Timiș, subliniere oara nu mai poate peleti salariile angajaților. Situație fără precedent, în Timiș, subliniere oara. Angajații din subordina primarului Nicolae Robunu, sublinierei, vor primi salariile. Criza a fost provocată de faptul ce arieratele primriei Timiș, subliniere oara, au crescut de la o lună la alta. Conform presalert.ro, s-a ajuns în această situație deoarece trezoria a blocat transferarea către primria Timișoara a sumelor pe care trebuia să le primească din cotele defalcate din impozitul pe venit. În ultimele luni, datoriile mai vechi de 90 de zile ale primriei Timișoara au crescut de la lună la lună. Conform legislației în vigoare, arieratele trebuie să scad lunar, nu se crească, acum s-a întâmplat. Trezoria a blocat contul, nu se mai pot face pelei, a declarat una dintre surse. Situația este una fără precedent în primria Timișoara. Primarul Nicolae Robunu a putut fi contactat pentru a exprima un punct de vedere până la redactarea acestui material. City managerul Robert Cristof s-a eschivat susținând nu coordonez eu direcția economic. Primarul este cel mai în măsură.